Vă salut, prieteni! O nouă zi însorită astăzi, e frumos afară și de data asta am ieșit cu bicicleta. Vreau să fac o tură până la o cascadă care, spre rușinea mea, nici eu nu știam că există. E undeva în spatele meu. Eu tura mi-am început-o acum o oră jumate, am făcut deja 20 de kilometri până aici. Mă aflu în Costești, în Munții Orăștiei. Și nu avea rost să filmez până aici, că am trecut prin sate. Nu era cine știe ce interesant. Merge bine treaba, pedalez ok, nu mă simt obosit mai deloc. Am mai făcut, cred că, poate 1,5 km de jos de unde am început vlogul. Mă mai opresc, mai filmez și mergem ușor înainte, e foarte fain. Liniște, din când în când mai trece câte o mașină, dar e Blanau. Am parte de puțină coborâre acum. Blană! Și iată că am ajuns aici la intersecție unde se termină traseul meu pe asfalt. Încolo continuați drumul spre Sarmița Getuza Regia. În spatele meu acum avem râul care l-am avut tot timpul în dreapta noastră. Și haideți să vă arăt puțin zona cum ar fi. Cam asta e intersecția unde eu îmi voi continua drumul în stânga spre cascadă și spre Schid. Cam 2 km am de mers pe drumul ăsta. De atâta de fain de parcă aș vrea să fie 20. Chiar dacă urc ușor. Nu e obositor deloc. Consider că e super ok pentru bicicliști începători, la fel cum sunt și eu. Nu e foarte solicitantă. Mult timp veniți pe asfalt. Doar aici avem puțin drum de piatră, dar care arată super bine și se merge ușor. Oriunde te uiți, pot spune că e spectaculos. Bun, hai că continui drumul spre cascada. Uite că vin ceva turiști în față. Este lucru îmbucurător pentru mine, care sunt singur pe aici. Parcă îmi dă un pic mai multă liniște când văd că mai ieși alți oameni. Uite cât de fain să văd râul. Superb. Bună ziua! Aici e un fir de apă care vine de pe munte și care se varsă în râul care îl avem pe stânga. Cât de fain să merge pe drumul ăsta, care nu e foarte accidentat, cu gardul ăsta de lemn în dreapta, rustic, așa frumos prin pădure. E superb. Asta să vă arăt ceva. Cât de fain se vede
De pe acolo de jos am venit. Și tare mi teamă să nu fie pe aici accesul la cascadă sau... Ia stai să vedem. Că arată bine, rău de tot. Zona. Uite acolo. Pe jos, pe unde e râul. Cât de fain se vede. Îmi trag bicicleta aici undeva. Și cobor pe jos, că sincer n-am chef să mai trag și de ea. Am lăsat-o sprijinită pe copacul ăsta. De acolo am venit. Mai puneți Google Maps-ul, că oricum vreau să cobor până acolo jos, că e prea fain. Se vede prea fain. Aici. Și eu puțin la pas să explorăm zona. Să vedem. Wow! Pădurea asta. Ia să ne mai băgăm puțin acolo. Ce fain se desparte râul aici. Și cât e de liniștit totul. Vede și încolo ce fain se vede. Ia bicicleta acolo sus, acolo e și drumul. O luăm pe aici. Cât de tare a fost locul ăsta. Ia uite încă o dată de aici de sus. Nu se vede. Din clip în clip ajung la cascadă. Nu mai am mult, o simt. Se aude deja, să zic așa, voietul ei, dar exagerez. Vă dați seama că exagerez. Trebuie să fie prin apropiere. Hai să vedem. Și am ajuns și la cascadă după încă 5 minute de mers. Nu e nimeni pe aici, sunt singur. Aici în dreapta mea e cascada, nu știu cum voi ajunge și jos. Stați că vă arăt acum să întorc camera. Ca punct de reper aveți aici Troița și semnul ăla și avem așa partea superioară a cascadei. E ceva debit de apă acum pe ea. Vedeți cum a săpat acolo în stâncă?
Încerc să fac cumva să merg jos. Am dat eu o geană înainte, dar nu mi-am prea dat seama de o coborâre mai lejeră. Să vedem cum arată și de jos cascada asta. Treaba e că e superbă și mă bucur că am ajuns până aici astăzi. E micuță, nu-i mare. Acolo, aici deja se termină. Ca să vă arăt din partea asta, ce e destul de nasol, că chiar pe buza ei. Întind gimbal-ul așa să vedeți. Wow, cât de tare e! Cât de fain se vede! Și după aia încolo, nu mult mai departe, e zona aia superbă unde m-am oprit de m-am plimbat pe jos. E spectacol cât e de frumos aici. Și spre rușinea mea, n-am știut de zona asta. Adică cel puțin de cascadă, știam de zona, dar nu știu de cascadă. Totuși nu aș renunța așa ușor și aș vrea să încerc puțin să cobor. Ar fi interesant să vedem de jos. Și stați să vedeți. Pe aici pare o potecă mai, potecă. Pare mai accesibil. Dacă calc cu atenție, s-ar putea să reușesc. Ideea e că vreau să fiu precaut că nu este semnal deloc prin zonă. Sunt singur și mai bine stau eu mai Cilianu. Ideea e ca să vedem cascada fain, trebuie să trecem pe partea cealaltă și nu știu pe unde să fac o săritură. Pe unde e mai îngust. Superbă valea asta. Merg și bicicleta acolo sus. Hai să vedem pe aici. Dacă cumva cu 1, 2, 3 pași. Pe cameră poate vi se pare mică distanța, dar vă spun sincer că nu-i. Nu-i chiar ușor, însă cred că pe aici o să reușesc. Sper. Am reușit. Ce seamănă mie asta? Cu un culcuș? Ceva făcut, amenajat de om? Știți cum să fac adăposturile alea în sălbăticie. Hai să mergem mai departe să vedem pe aici. Wow, ce fain se vede cascada. Hai să văd cum pot să ajung mai frontal. Mă urc pe aici pe niște lemne. Wow, superb! Ia uite! Cât e de faină! Nu știu, poate acum am prins-o și într-un moment bun în care are debitul mai mare. Dar mie unul mi se pare spectaculoasă. Ce frumos și-o croit drumul prin stânga. Și uite cum se termină aici jos. Vin până în buza apei. Ia uite. Faină, faină, faină de tot. Super faină zona. Se vede aici sus. Nu știu cum vă dați seama, cum puteți să estimați de pe filmare. Stați să vedem pe aici pe undeva. De fapt e foarte, foarte sus, acolo sus e bicicleta. Să fac un zoom în vârful ăla. Aici e bicicleta.
Deci căderea de apă e foarte mare. Și se termină într-un mod spectaculos. Blană. Bun, păi cam atât de la cascadă, că vreau să mai rămână ceva baterie și în drumul spre casă. Și vlogul o să-l termin tot aici, deoarece nu vreau să mai filmez, vreau să mă bucur din plin de coborârea de care o să am parte. Un ultim cadru așa cu cascada. Dragilor, eu am fost Adisan. Dacă v-a plăcut și vlogul de astăzi, nu uitați să dați un like. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Sper să pot să vă transmit ceva prin vlogurile mele, să vă dau idei de zone de vizitat, poate nu atât de cunoscute. Încă o dată mă înclin. Eu am fost Adisan. V-am pupat. Pa!